Astăzi ne jucăm acest joc care este a doua oară că mă joc. Apată. Cum Pe 10. apasă? Ar fi 10 dacă e. Nu știu, a 10, cred că. Explică tu, Alex, ce cu jocul ăsta, că tu te-ai jucat. Nu. Explică Trebuie tu. să omorâm beiul. Ai cineva o cheie? Nu? Eu n-am. Da, da, e o cheie. Uite, shop. Ia uite, Big Speed, e 30. Dacă ai cineva să așa. Dar eu n-am nică. Ce mai eu din nou mai jos? Cufărul. Avem tot cufărul. Ia tu cufărul ăla avea de acolo. Unde ești? Deci, uite, îi vezi. Cufărul. Păi? Ce-i? Mi-a dat timp. Haide, Timo, du-te și ia. Timo, du-te și ia inimă. Este o inimă aici. Haide-te a mine, ia mine. Timo, este o inimă undeva. Vreau eu să deschid. O, da. Ia uite. Ce? Bă, unde este inimă? Stai un pic, Timo, stai să arăt. Nu mai pot să intrăm în cameră. Mam, dar ce ai cu banană? Eu am de astea. Adică, stai, face ce? Asta e că, hai să vedem aici ce. Paoi, vedeți, vezi? Tima, vino ia mine. Alex, m-am blocat. Jos. Uite aici. Alex, ajută! Ia cu cutia aceea dacă ai. Voi mă puteți ajuta. De ce te-ai dus? Eu mă duc să iau Paul. Bă, dar nimeni nu mă ajută să pămâni. Da. Haideți că avem un boss. Avem un boss, nu pot? Da. Bă, dar, fii vă stați aici, eu mă duc să-i bat. Să vă trageți de acoperi. Uite, 6, Timo. Bă, asta e bună, ia 14. 2 ok. Asta e 8. Bă, eu câtă viață am? O ai full. Voi. Tim, Okay. ăsta e. Fie, ia uite, în reacție de ăștia. Frate, eu mă duc, voi stați aici. Să le aduc aici. Haide. Timu! Ce faci acolo? Dacă vin voi mici, aveți 10, sper că nu ne testează. Voi mici. Vedeți că ai nivelul 2. Cred că. Când se pune jos, trageți, ia pic. Când se pune jos. Adică e întâi. Easy. Dar mie nu-mi dă damage dasterului. Bă, da, nu știm. Haide, Timo, haide, să duc capăt. Eu l-am omorât. Da, atât. I-am omorât. Tot ăstea am dat. Dar eu l-am omorât în final. Dar m-a lăsat să eu să deschid. Dar stai că pică la tot. Bun. Bă, mie nu știu Mamă, ce uite ce mi-a picat. Uite ce mi-a picat mie. Uite-te la mine. Ți-a picat. Dar nici nu știu ce. Mie mi-a picat hârtie de toaletă. Uite hârtia, trebuie? Fiate, ia pe mine. Fiate, în stânga avem mai multe de-astea, cadouri. Sunt dreapta e normal. Care alegem? Să avem mai multe cadouri? Să fie mai greu? Bă!
viață am eu. Aproape foi. Ai acolo jos. Nu știu cât din cât. Eu am 83 din 105. Eu am 95. 85. Eu am Bă, 95. am așteptat. Nici. Nu e nimic aici, da? Nimic. Hai toaletă. Vedeți că Bombardiro și Boneca să ăstea sunt foarte bun bune. Bombardiro. Bănuți. Vedeți că sunt doi Bombardiro. Bun. Atu. Vedeți că e un cappuccino. Cappuccino. Trebuie să dăm la cappuccino headshot. Că dacă nu moare de cappuccino și cu bălăină. Cappuccino. M-am găsit eu. Vezi să deschid aici? Am o full. Da. Haideți. Mamă, ce-am Eu luat? mi-am luat asta. Uite ce-am luat eu. Ai luat asta, mai. Eu mi-am luat în spate să am eu. Haide, după mine. Că am zis. Aici. Haide. Vedeți că avem să sus. Putem, aici o să fiu padeu. Că am intrat pe imposibil. Trebuie să facem jos de arme mai bune. Adică să prindem un pic mai bine. Că ea pe final o să fie o bicicletă care când te omoară te-ai dus. Haide, mă vezi că nu mai motivează, stai aici. Sau? Atenat. Bun, haide aici. Bă, dar nu vă mai băgați, ca să iau și eu ceva. Mamă, Dau cum eu am ce-am luat, bă? Bă, eu ce-am luat, că nu văd. Eu mi-am luat conț, de ce am un pe? Bă, eu ce-am luat, că nu văd. Bă, eu mai vreau inimi. Dar n-ai viață și tu stai aici. Eu mă bat. Da. Și că eu mă bat, mă ajută să pe mine cineva? Am 44 de atât. O ridicau zău, că nu mă ajută nimeni. Te-i mă zic să plătăm. Departe. Nu te du. Stai. Vezi că te duci. Nu stăm în spate. Ridică. Am dus sacrificii. Am murit. Ai, vai, găsiți. Eu nu mai am viață, am 0 din 105. Bă, pe mine mă fac. Bă, bine să luăm de la început. Bă, Da, Ai spus. vreți să luăm de la început? da, e foarte greu. Dar eu Da, băi, prea greu să jucăm. cum mai mă prea greu, că eu am 68 deja. Mă, vezi, eu o joc foarte fain. Dacă eu Septembrie. nu m-am nevoie asta. Dar e foarte puțin, oi, am nevoie.